Bună, dragii mei! Astăzi o să vă zic un cântec care se numește Amantul. O să vă cânt un cântec făcut de mine, cu nume de băieți și să-i dăm drumul! Stați să potrivesc aici. Daniel, eu îi zic Amantul, arată bine și e serios băiatul. Alexandru este cel mai tare, se pricepe la relații interumane. Alin e puțin sensibil, îi place totuși să glumească. E caragios când vrea să cucerească. Matei e puțin misterios, întotdeauna e timid, dar arătos. Dragoș e fanul numărul 1 al fetelor, face mereu pe glumețul cu ochetelor. Cătălin e un pic prostus, dar are și umor născut. Constantin luptă pentru noi, luptă ca să ne mândrim cu voi. Ștefan este cam chițibușar, e enervant, dar nu este brutal. Gabi e mai gânditor, e subtil și iubitor. Mihai este un artist, noaptea vesel, ziua trist, dar Denis e periculos când iese afară să se plimbe pe jos. Ionuț e drăguț, dar uneori se crede prea sus. Andrei e prima iubire, nu-l uiți chiar dacă te înșală el pe tine. Vasile e mai sărăcuț, dar niciodată nu e prea simpluț. Iulian vine de la Iulius, împărat roman. Vlad e puțin arogant când te salută, bună, sunt Vlad. Doriel este muncitor, nepriceput, ce sapă, dar nu dă de groapă. Dar uite și circul ăsta. A venit în frunte cu Viorel cel mititel. Tudor este tipul de băiat bucuros să fie amant, iar Marius, mofturosul, nu-i place să o facă pe gelosul. Acestea sunt tipurile de amanți, nu vă temeți, fetelor. Ei nu vor păți nimic, dacă veți fi prinse, tot voi veți avea de suferit. Ăsta e un mesaj pentru toată lumea pe care eu vi l-am oferit.